Regele Lear de William Shakespeare. Adaptare radiofonică de Mihnea Gheorghiu. Bătrânul rege Lear, albit de ani, stăpân peste Britania cețoasă, dar mai puțin stăpân pe înțelepciunea ce încununează vârsta cea frumoasă, avea trei fete. Una, Goneril, fiica cea mai mare și ducesă de Albany. Și mai avea o fată, la fel de dragă inimii de tată, cea mijlocie, Regan, măritată cu ducele de Cornwall. Și cea mică, Cordelia, nemăritată încă. Și istovit de lunga lui domnie, chemata azi curtenii Riga Lear, prin nou izvod să se statornicească Britania, moșia-i strămoșească. Milord Gloucester, tânărul acela nu este fiul vostru? Ba da, milord, eu însumi m-am îngrijit de creșterea lui. Oh, vai, de câte ori n-am roșit trebuind să-l recunosc ca fiul meu. Nu înțeleg. Milord, mama acestui tânăr l-a adus pe lume înainte de a avea un soț legitim. Acum înțelegeți greșeala. Bine că s-a făptuit. Aveți un urmaș vrednic. A, dar mai am un fecior, sir, mai mare cu un an. Și totuși acesta e mai scump ochilor mei. Cu toate că ștrengarul a venit pe lume înainte de a-l chema. Edmund, cunoști acest nobil gentilom? Nu, tată. Este contele de Kent. De aci înainte să-ți amintești de el ca de cel mai prețuit dintre prietenii mei. Da, tată. Tinere, aș vrea să te iubesc și mă voi strădui să te cunosc mai bine. Sir, eu mă voi strădui să o merit. Sosește regele! Vine, vine regele! Vine regele!
Vorbește, regele! V-am chemat astăzi să vă împărtășim un tainic gând al nostru. Dați-mi harta. Așa. Aflați că ne împărțim regatul. Că voi să-mi fac regatul pe din trei. E un gând mai vechi al nostru. Acum, la urmă, să ne lipsim de griji la bătrânețe, lăsându-le pe alți grumași mai tineri, ca întihnă pașii să ne îndreptăm târâși-târâși spre moarte. Să vedem, de vreme ce noi azi ne lepădăm de tron și de moșie și de griji. Deci să vedem, din voi, tu strele, care mai tare ne iubește? Ca apoi a noastră largă inimă să deie la fiecare după cum e firea. Tu, Goneri, ești cea din tâi născută, vorbește cea din tâi. Cât ne iubești? Sir, vă iubesc nespus, nespus, mai mult decât lumina ochilor, mai mult ca cerul, libertatea. Vă iubesc mult mai presus ca viața, bogăția, onoarea, frumusețea, fericirea. Cum n-a fost de copil iubit vreun tată, iubirea mea nu-i vorbă să o cuprindă și-mi taie răsuflarea când o spun. Privește atunci, de aici și până aici, având hotar pădurile umbroase cu râuri răsfirate, voi mănoase și întinse fajiști până făt departe, te fac copila mea stăpânitoare. Moșia alor tăi să fie pur. Vorbește acum tu, a doua fată, prea scumpă Regan, doamnă de Cornwall. Dintr-un tipar cu dânsa sunt turnată și eu, ca sora mea iubite sire, din inimă la fel eu vă iubesc. Ceva mai mult doar, căci pe lumea asta eu nu-mi cunosc vreo altă bucurie. Și nu găsesc mai mare fericire din câte poate sufletul cunoaște ca scumpa adorare a ființei voastre. Atunci, fată, ție și alor tăi, îți dau treimea asta din regat, numai puțin întinsă și frumoasă ca partea Gonerii. Odorul cel din urmă al vieții mele, dar bucuria-mi cea din tâi. Vorbește și smulge-mi o treime și mai scumpă. Și acum tu, Cordelia, ce spui? Pe cât mă știu, mă tem că-s mai bogată în dragoste decât în măgulire. Hai, spune! Ce să spun? Nimic? Nimic. Nu știi că din nimic, nimic răsare. Dar dacă, sire,
Nu pot. Rău îmi pare. Să-mi scot cu mâna inima pe gură. Eu știu că vă iubesc și atâta tot. E, cum așa? Cordelia, hai, încearcă norocului să nu-i dai cu piciorul. Tu, tată, m-ai făcut și m-ai crescut. Se poate atunci să nu-ți întorc iubirea, să nu te asculți și slavă să-ți aduc. Dar ele smăritate și mă întreb, de ce, când te iubesc numai pe tine? Eu, când m-oi mărita, voi ști acelui ce mă va lua, să-i dăruiesc odată cu zestrea și din inimă o parte. Alminterea, de ce-i mai sunt soție? Vorbești acum din inimă? Da, tată. Atât de mică și atât de rea? De mică și de sinceră, așa. Să-ți fie zestre atunci sinceritatea! Mă lepăd de orice grijă de părinte, de toate legăturile de sânge, străin de tine, fată, rămânând acum și pururea de aici înainte. Mărite, rege, nu se poate. Când te pui între ciocan și nicovală, tu știi că totdeauna am visat să-mi fierează în blând al bătrâneții. Cordelia, iei din ochi! Să nu-mi găsesc o digna nici în groapă, dacă o clipă de tine voi mai vrea să știu vreodată. Voi, Olmări și Cornwall, gineri dragi! Supus, măriei tale! Majestate! Vă dau și partea ei cu partea voastră, să văd atunci ce miri o să-și găsească. Pe voi, Regan și Goneril, cu sceptrum vă învestesc stăpâne peste țară cu un puternic ir de majestate! Sire, drag, te vom slăvi în veci. Și eu atâta cer. La câte o lună, cu micul meu alai de cavaler, să poposesc pe rând la fiecare. Doar numele și titlul mi-l păstrez, iar cârma, visteria și regatul le las în mâna voastră, pentru care vă dau o stemă ruptă pe din două. O rege bun, de-a pururea slăvit, iubit ca un părinte, pomenit în ruga mea de fiecare dată. Ferește când în șuier o săgeată. Mă cadă și în figă mi se împiept. Își pierde capul ir și Kent îl pierde. Supusul să vorbească e dator când regele se pleacă lingușirii. Onoarea cate fruntea să-și ridice când mintea și-a pierdut-o capul țării. Nu te pripi. Întoarce-ți vorba, sire. Pe cea mai sfânt, pe bunul tău renume, copila nu te adoră mai puțin. Și nu pot spune că e un suflet gol, un suflet care-i plin de tine, sire. E tot ce ai mai scump, pe viața ta. Mereu mi-am pus-o în joc pentru a ta. Să piei din ochii mei. A ochii-mi, sire, păstrează-i vii. Să vadă pentru tine. Pe legea mea, spun la rândul rege, că făptuiești o mare fără de lege. Vasal de legiuit! Lasă-mă, Kent! Poftim. Omoară-ți doctorul, dar leacul prescris de el făcute să te vindeci. Întoarce-ți, sire, vorba. Ori de nu, atâta cât mai pot striga, îți strig în față că greșești. Asta-i trădare. Pe jurământul de credință ascultă. Fiindcă îndrăznești să cer să-mi cal cuvântul, greșeală ce s-o cot fără de iertare, voi dovedi că știu să poruncesc. Și numai 6 zile îți dau răgaz. Să te gătești de drum în pribegie. Iar dacă a 10-a zi ca surghiunit puteți să mi te arăți pe aceste ocini, cu tine în clipa aceea s-a sfârșit. Hai, pleacă! Hotărârea mea-i luată. Prea bine. Dacă așa se poartă regii,
La curte doar sclavia huzurește, iar partea libertății e surghiunul. Te aibă cerul în paza lui Cordelia, copil cu suflet fără de prihană. Voi, Goneril și Regan, vă urez vorbirea să vă dovediți în fapte. Și acum, bătrânul Kent rămas pe drumuri și în dreapta anii vechi spre noi tărâmuri. Sosit-au regele Franței cu suita sa și duca de Burgundia. Deci, duce de Burgundia! Noi știm că ești rival la mâna fiicei noastre cu Riga Franciei. Cam ce zestre crezi că i-am putea Cordeliei hărăzi? Slăvite rege, ce-a făgăduit Maria ta înainte? Dacă poate iubirea voastră nu i-ar da mai mult. Prea nobile Burgundia află dară că prețul ei acum s-a schimbat. Cum? Și că în afară de disprețul nostru, o altă zestre nu-i voi hărăzi. Ce spui? Eu, sire, nu mai spun nimic. Mă iartă, dar eu n-am să o pot alege. Atunci să nu alegi. Acum vrem, iubite sire Francia, să ne spui dacă mai ții cu rodul urii noastre să te unești, rupând pe veci cu noi. Mai bine zic, îți caută mireasă de rang înalt al Rigăi și reneagă-o ființă renegată de natură. Dar, sire, până acum o lăudai. Era odorul scump al vieții voastre. Au ce năprazna făptuit deodată ca, vai, cât ai clipi să o renegi. Să fie o crimă atât de monstruoasă ce ți-a schimbat iubirea în dispreț? Sau nu am eu destul înțelepciune? Cum, sire, nu prea stare în măgulir și n-a vorbi așa pe din afară, de-a spune câte lună și în stele și că prefer să fac decât să spun. Te rog să-i tălmăcești, iubite tată, că nu-s la mijloc fapte de ocară, ori vreo necinste sau ticăloșie, ci lipsa unui lucru ce mă face cu atâta mai avută, lingușirea. Nu știu să cer făcând ochi dulci. Acestea se pare că-mi lipsesc din fericire și ele m-au făcut să-ți pierd iubirea. Mai bine nu te-ai fi născut, da, fată, decât să pierzi iubirea unui tată. Cum? Ăsta-i prețul sfielii născute a celui ce nu înșiră vorbe goale. Cordelia, cu cât mai prigonită, cu atât mireasa mea ești mai iubită. Toți ducii din Burgundia niciodată nu vor plăti cât tine, cea săracă. Din ura voastră dragostea-mi s-adapă. Le spune adio, draga mea, hai vină. De astăzi ești în Francia, regină. A ta să fie Francia mai bine, a noastră nu mai e. Să n-o mai văd, să plece, de la mine o vorbă n-are de dragoste ori binecuvântare. Prea nobile Burgundia, să mergem. Thank you.
Zi bun rămas surorilor acum. Neprețuite odoare ale tatei, Cordelia plângând vă părăsește. Eu prețul vostru vi-l cunosc prea bine, dar tac, fiind din toate cea mai mică. Pe tata-n mâna voastră iubitoare vi-l las. L-aș fi dorit pe alte mâini. Cum? Adio, amândorul. Nu ne trebuie învățător. Mai bine poartă grijă de cel ce te-a cules din drum, Calico. Ai refuzat să te supui. Plătește. Cu bine, timpul multe limpezește. Frumoasa mea Cordelia, să mergem. Și dus a fost Cordelia departe, în Franța cea cu blânde anotimpuri, cu dulci podgorii și livezi în floare. Puținii credincioși ai rigăilir se pustiseră pe la castele, spre miază zi cu ceață și cu soare, or către nord cu munți și cu ninsoare. Contele de Gloucester rămăsese retras la curtea lui cu doi copii, cei doi frați vitregi, Edgar și Edmund. Edmund, pismaș bastard ce uneltește pieirea lui Edgar ca să ia locul, a ticluit scrisoare mincinoasă, precum că Edgar vrea să-și taie tatăl și că doar el, Edmund, e cu credință în a lui Gloucester cruntă suferință. Kent surghiunit, furioasă pleacă Franța, abdică regele, coroana și un parte, o pensie doar păstrează. Toate astea chiar într-o zi. Ei, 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 ei. Ei, Edmund! Da, tate? Ce mai nou? Cu voia voastră, nimic, milord. De ce te grăbești să ascunzi scrisoarea aceea? N-am nicio noutate, milord. Ce hârtie citești acolo? Vă rog să mă iertați, sir. Este o scrisoare a fratelui meu pe care n-am citit-o în întregime. Dar mi-am dat seama că nu e făcută să cadă sub ochii voștri. Dă-mi această scrisoare, Edmund. Iată-o. Cinstirea și venerarea bătrâneții ne amărește cei mai frumoși ani. Ea ne lipsește de avere. Vino să mă vezi, îți voi putea spune mai multe în această privință. Dacă tatăl nostru doarme până ce îl trezesc eu, te vei bucura pentru totdeauna de jumătate din veniturile sale și voi rămâne prea iubitul fratelui tău, Edgar. Un complot! Fiul meu, Edgar,
A avut el mână pentru a scrie asta? Inimă și creier să o plăsmuiască? Când ai primit scrisoarea aceasta? Cine ți-a adus-o? Nimeni nu mi-a adus-o, milord. Aici e viclenia. Am găsit-o lângă fereastra camerii mele. Recunoști scrisul fratelui tău? Dacă cele scrise ar fi bune, milord, aș putea jura că e scrisul lui. Dar în cazul de față nu vreau să cred aceasta. E scrisul lui! Într-adevăr, e mâna lui, monseniore. Dar sper că inima sa nu se află în cuprinsul scrisului. Până acum te-a mai scodit vreodată în această privință? Niciodată, milord. Dar l-am auzit adesea pretinzând că este drept ca ori de câte ori copiii sunt în puterea vârstii, tatăl să fie pus ca și pupilul sub îngrijirea fiilor și fiul să-i administreze averea. Ticălosul! Ticălosul! Iată rostul scrisorii! Groaznic ticălos! Stricatul! Mânșavul! Fiară plestemată! Mai rău ca fiarele! Edmund, descoperă-l! Pătrunde-i taina, te rog. Pregătește-te pentru asta cu toată înțelepciunea ta. Aș da toată averea să aflu adevărul. Milord, îl caut chiar acum. Demască-l pe ticălos, Edmund. Nu pierzi nimic făcând-o. Și fii prudent, Edmund. Sosește la timp ca în desnodământul vechilor comedii. Rolul meu acum este falsa melancolie împodobită cu suspine. Fa, sol, la, si. Fa, sol, la, si. Ce faci acolo, frate Edmund? În ce profunde meditațiuni ești adâncit. Visez, iubite frate, la o prevestire pe care am citit-o zilele trecute asupra nenorocirilor ce vor urma după ultimele eclipse de lună și soare. Nu știam că te ocupi de astronomie. Să lăsăm asta. Spune-mi, când l-ai văzut ultima oară pe tata? Noaptea trecută. Ai vorbit cu el? Da, două ore încheiate. V-ați despărțit în termen bun? Da. N-ai simțit la el nicio neplăcere care să se trădeze pe față sau în cuvinte? Nu, niciuna. Cercetează în tine însuți cu ce l-ai putut supăra. Și te rog, stăruitor, ocolește-l câteva vreme. Lasă să se stingă arșița unei neplăceri care îl face să turbeze în așa hal că numai distrugerea ființei tale abia l-ar putea potoli. Sigur. Vreun ticălos mi-a făcut acest rău. Mă tem că da. Bine, dar... Te rog, stai liniștit deoparte. Așteaptă ca vârtejul furiei lui să se încetinească și crede-mă, retrage-te în locuința mea. Acolo vei face astfel ca să-l auzi vorbind pe tata. Pleacă, te rog. Iată cheia mea. Dacă îndrăznești să ieși pe afară, ieși înarmat. Cum înarmat, frate? Frate Edgar, te sfătuiesc pentru binele tău să fii înarmat. N-aș fi un om cinstit dacă ți-aș vrea binele numai pe jumătate. Ți-am spus ce am văzut și auzit, dar foarte, foarte puțin și fără să-ți descriu grozăvia situației. Și acum te rog, pleacă. Ai să-mi trimiți vești în curând? Frate, sunt cu totul la dispoziția ta în această nenorocire. Un tată încrezător și un frate nobil, cu o fire ce nu poate face răul, dar nici nu-l bănuiește. Proasta-i cins...
vremea asta, cele două fiice, regine peste țara Engliterii, și-au împărțit moșia pe din două. Iar Riga Lir uitase de Cordelia. Bătrânul o porni să poposească o lună, cum a spus, la fiecare din cele două fete iubitoare. Suita lui de cavaleri 100 îl însoțea, precum a fost orânda, acum la Gonerila, cea mai blândă. Jignit să-mi jignească majordomul? Da, doamnă, m-a jignit și m-a lovit. Face zile fripte omul ăsta, mereu cu toane și cu moșicii. Suita lui e pusă pe scandaluri, iar el le ține parte. Nu mai pot. Când se va întoarce de la vânătoare, nici nu-i mai adresez cuvântul. Spune-i că sunt bolnavă și nu-l pot primi. Iar tu să-l iei de sus, m-ai înțeles? Și las pe mine. Au și sosit, milady. Atunci ne-am înțeles. Să nici nu-ți pese. De nu-i convine, ducă-se la Regan. Se înșală moșulică dacă crede că morții mai învie. S-a sfârșit. Când dau bătrânii mințile pruncii, nu face să-i mai iei cu binișorul, că o iau razna. Oswald, nu uita și faceți cum am spus. Prea bine, doamnă. La fel cu șleahta lui de cavaleri. Să-i țineți la respect cum se cuvine. Le arăt eu lor. Să meargă treaba bine. Mă duc să-i scriu și sorii mele îndată, să-i spun din timp, să știe ce să facă. S-aude tropot. Vine cavalcada. Bătrâne sfetnic surghiunit, ascultă. La vorbă de-aș putea să mă prefac și-a mea schimbare-i gata. Un pribeag venit din țări străine. Haide, Kent, credința dovedește-ți până la capăt și lângă cel ce mi te-a izgonit, strecoară-te, că ești de trebuință. Cina. Dar cine e omul ăsta? Cine ești? Un om, stăpâne. Și ce meserie ai? Ce vrei de la noi? Meseria mea este să fiu ceea ce par. Să slujesc cu credință pe cel ce-și pune încrederea în mine. Să iubesc pe cel cinstit. Să țiu tovărășie înțeleptului scump la vorbă. Să mă tem de judecata nedreaptă. Să mă bat cu cine se nimerește și să fiu cu frica lui Dumnezeu. Dar cine ești? Un om la fel de sărac ca și regele. Un om cu inima curată. Dacă tu, ca supus, ești tot așa de sărac cât este el ca rege, trebuie să fii tare calic. Și ce vrei de la noi? O slujbă. Pe cine ai vrea să slujești? Pe domnia ta. Mă cunoști, omule? Nu, domnule. Dar domnia ta ai în ochi ceva după care se cunoaște stăpânul. Și ce anume?
autoritatea. Și ce știi să faci? Pot să dau un sfat bun și să păstrez o taină. Să călăresc, să alerg, să stric o poveste povestind-o. Să duc un mesaj ca cea mai bună ștafetă. Sunt bun să fac tot ce e în stare un om de rând. Iar cel mai bun lucru în mine e zelul. Câți ani ai? Domnul meu, nu s-a așa de tânăr ca să mă îndrăgostesc de o femeie numai fiindcă am auzit-o cântând. Nici așa de bătrân ca să-mi pierde tot mințele după ea. Duc în spinare an 48 bătuți pe muche. Bine, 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 bine. Urmează-mă, te iau în slujba mea. Dacă la fel îmi plac și după cină, nu te mai las să pleci. Prea bine, domnule. E gata cina? Unde-i puș la maua mea de bufon? Să fie gata masa și faceți cum am spus. Ah, iată-l pe Oswald, majordomul. Hei, omule, unde-i fiica mea? Habar n-am, mă grăbesc. Ce-a zis? Cavalere, sire, ia cheamă-l pe nerodul ăla-n dără. Da, sire. Unde slujitorii ceilalți? Parcă au intrat toți în pământ. Hei, ce-i cavalere? Nu vine stârpitura de Oswald? Sire, mi-a răspuns pur și simplu că are altă treabă. Are altă treabă? Da, nu știu ce-i la mijloc. Dar tare mă tem că majestatea voastră nu-i înconjurat cu acea dragoste și considerație cu care era obișnuit. Am băgat de seamă o schimbare vădită în purtare, atât la servitori cât și la duce și... mai ales la fiica voastră. Cum? Așa crezi? Vă cer smerit iertare, sire, dacă mă înșel. Dar datoria mi-impune să nu tac când mi se pare că majestatea voastră nu e tratată cu cinstea cuvenită. Știi că și eu am avut impresia asta? Am simțit de la o vreme o ușoară nepăsare față de mine, pe care am luat-o mai curând drept o ipocondrie de-a mea decât o pornire voită. Lucrul trebuie totuși chibzuit. Dar unde mi-e bufonul? Nu l-am văzut de două zile. Sire, de când prințesa cea mică s-a înstrăinat, nu mai e în apele lui. Să nu mai vorbim despre asta. Am băgat de seamă și eu. Du-te și spune fiicei mele că vreau să-i vorbesc. Prea bine, sire. În sfârșit a apărut și bufonul. Ce mai nou, unchiule? Dacă aș avea eu două fete, mi-ar trebui două tichii. De ce, băiete? Ca să le dau lor tot avutul și să-mi păstrez numai tichiile. Ia-o pe-a mea și mai cer una de pomană de la fete. Ia seama, nebunule, biciul! Adevărul e un dulău pe care îl dai în bici afară. Dar cățelușa cocoșneață are voie să stea la gura sobei și să miroase. Asta e o piatră în grădina mea? Să te învăț una bună. Fie! Ascultă, unchiule, să ai mai mult decât arăți. Fă mai puține decât poți. Nu-ți da averea cu un prumut, că nu mai vezi din ce a avut. Puțin pe jos, mai mult călare să-ți fie mersul la plimbare. Să nu te încurci la băutură, nici cu femeia rea de gură. Atunci câștig prelegea mea, tot sută în sută vei avea. Asta-i ca și nimic, nebunule. Păi, nimic a spune și avocatul care pledează degeaba. Nimic nu dai, nimic nu iese, unchiule. Păi, altfel cum? Din nimic, nimic, băiatule. Spuneți-vă, rog, că exact la atâta urcă și venitul pământurilor lui. Pe mine nu mă crede. Zice că-s nebun. Amarnic nebun. Ascultă, copiile, poți să-mi spui care-i deosebirea dintre un nebun și unul cu mintea întreagă? Nu, băiete, învață-mă și asta. Ascultă. Stăpânul care te-a învățat
că tot pământul ți l-ai dat. Aici, lângă mine, vie să-mi țină dânsul locul mie. Atunci doi nebuni vor fi și doi nebuni ți-or năzări. Unul eu care vorbește, altul cel care privește. Cum? Mă faci nebun, adică? Dat fiindcă la celelalte titluri ai renunțat, e tot ce ți-a mai rămas, fiindcă pe ăsta îl deții din născare. Dar nu e bun deloc, stăpâne. Rău că nu. Lorzii și mari seniori nu-mi dau voie să am monopolul nebuniei. Cum ei au pus stăpânire pe toate bunurile regatului, își cer partea leului și la ăsta. Și cocoanele cele mari, tot așa, să aibă măcar cât de cât. Dă-mi un nou, unchiule, să-ți fac rost de două coroane regale. Ce coroane? Coroanele oului. Sparg oul în două și-l dau pe gât. Ce rămâne? Două coși, două coroane. Ei, când ți-ai făcut coroana pe din două și ai dat amândouă jumătățile, ai făcut tocmai că ăla de-a dat vrabea din mână pe cioara de pe gard și pe urmă a luat măgarul în cârcă să-l treacă șanță. Puțină minte mai era sub coroana chiliei tale dacă pe cea de aur ai dat-o de dar. Dacă și acum ați nebun, să pună biciul pe spinarea celui care nu zice ca mine. Anul ăsta nebunia are multă trecere. Când înțelepții cu nebunii s-au luat la întrecere, unii sar de bucurie, eu mă scarpin de necaz. Iar un rege cu nebunii joacă într-una, face haz. Fii bun, unchiule, și ia nebunului tău un dascăl să-l învețe să mintă. Aș vrea grozav să cunosc știința minciunii. Dacă minți, ticălosule, pun biciul pe tine. Uite cum se vede că ești rudă cu fetele tale. Numai că ele vor să pună biciul pe mine dacă spun adevărul, pe când tu, dacă nu-l spun, ba chiar fiindcă dacă nu trebuie. Mai bine orice zeu așa decât nebun. Orice, afară de ce ești tu, unchiule. Ți-ai făcut oul pe din două și ți-a mai rămas nimic la mijloc. Na, că vine una din coși, duce-și sadul, bani în persoană. Când n-ai nici mies și n-ai nici coajă, îți șade-n poartă foamea straje. Ce văd? Vine o păstaie de mazăre fără boabe. Ce-i goneri? De ce ești încruntată? Păstaie! L-ai auzit? Nu numai măscăriciul și îngăduie să fie obraznic, sire, ci e în jurul tău o întreagă șleachtă care ne dă de lucru toată vremea. De care eu, dorind să-ți fac un bine, voi ști să caut leacul la nevoie, deși ar fi să-ți pară o ofensă sau că ți-ar cășuna vreo neplăcere. Ce știi, unchiule, clociu vrabi un cuc odată, dar fu de pui lui mâncată. Și astfel candela se stinse și adânca beznă necuprinse. Ești fata noastră? Lasă asta, sire. Eu te-aș ruga să-ți vii frumos în fire. Alminter, toate mofturile astea mă fac să cred că nu te recunosc. Mă recunoște cineva? Sunt lir, sunt pașii, ochii, glasul lui? Sau poate sărmanul nu mai e în toată firea? Ori poate că e somn și în somn visează?
Vrea cineva să-mi spună cine sunt? Umbra regelui Lir. 100 de mâncăi îmi ții în preajmă, toți niște desfrânați, niște zănatici, că m-o lipsită de purtarea lor, această curte numai curte nu e, ci han de desmățare și de sfrâu, tavernă. Lupanar ne este casa și nu castel slăvit. Venita vremea, rușinea leacul singură să-și cate. De ce nu îl dai tu? Ar fi mai bine, de pildă, reducându-ți din alai și al rândui astfel ca însuită, doar oameni unul și unul să rămână, ce se respectă ei, cum și pe tine. Pe bezna iadului, în călecarea să-mi vină cavalerii. Ticăloasă, copil de naturat, te las cu bine. Mi-a mai rămas o fată, numai una. N-am să mai stau aici. Plec de grabă. Pe slujitorii mei îi bați, iar șleacta ta de fier de vară dă porunci la mine. Păcat de cei ce se căiesc târziu. Sire! Iubite Albany, poftim, auzi? Sire, liniștește-te, zău nu știu. Să-mi fie gata cai! Monstruoasă e întotdeauna nerecunoștința, dar și mai vinovată e atunci când se ascunde sub alficii nume. Tu, pasăre de pradă, minți, suita-mi cuprinde numai oameni de ispravă, curtence n-a uitat să știe rangul și rostul și-l cunosc destul de bine. Cordelia, cu ce mi-ai greșit oare de mi-am ieșit din fire atât de iute? Când mi-amintesc unealtă de tortură e glasul tău. De ce mi-ai luat iubirea lăsându-mi fiera în inima sfărmată? Hai, bate rege Lir în tigva asta, că ai dat pe ușa afară înțelepciunea. Și în ea păstrat ai numai nebunia. Să mergem imediat. Mă credeți, sire, că n-am în toată această împrejurare vreo vină. Nici nu știu cum s-a întâmplat. Se poate, Albany. Ce rușine. Iată ce am ajuns. Dar vei plăti. Mai am o fată bună și cu minte. Cu ura ei și a mea te-o răsplăti. Să mergem. Hai, să mergem. Chiar a plecat. Eu nu mă dumiresc. Și ce spui? Dragă, știi că te iubesc, dar nu pot fi atâta de nedrept. Ei, las să ajunge. Eu îl cunosc mai bine. De tot ce s-a întâmplat, i-am scris lui Regan să-l ia cum aia, cu cei 100, să văd mai convine să-l asculte. Cât despre deplasata ta blândețe și tot atât de stearpa politeță, eu n-am să-mi râd. Dar spun că lumea râde mai mult de lipsa ta de înțelepciune decât se admiră biata jumătate. Eu nu te judec dacă judeci bine, dar cel prea lacom prea puțin obține. Ei, și? De-acum ce-o fi să vină, vine. Același nor ce adumbrea coroana se abătuse și în castelul Gloucester. Trădarea și minciuna, fără de legea, îl copleșiră pe bătrânul sfetnic.
căci pânza se urzea pe nesimțit. Chiar tata te pândește. Ei ți-au descoperit ascunzătoarea. N-ai spus nimic în contra lui Cornwall, căci vine aici cu Rigger astă noapte. Gândește-te. Sunt sigur, nicio vorbă. Aud pe tata. Frate, să mă ierți. Eu mă prefac că te atac cu spada. Tu fă-te că te sperii. Ține-te bine, acum. Vino în fața tati. Orte, aici. Fugi, frate. Torte, torte. Adio. Și acum să mă rănesc puțin la mână. Așa păreava că am luptat mai apric. Ei, tată! Tată! Stai! Opriți-i! Ajutor! Edmund! Unde-i chicălosul cera? Îndea la dăpost cu sabia în mână și mormăia de scândece la lună să-i fie de folos când o lovi. Și acum unde-i? Uite, sângerez! Bine, dar unde-i? Nu știu, a fugit, n-avea încotro. În grabă după el! După el! După el! Dar cum a fost? Zicea să te omor, însă văzând și el cu câtă groază respinge această faptă ticăloasă, deodată trage sabia la mine și sare să mă taie. Mă lovește aici la mână. Apoi dându-și seama că trec în gardă gata de atac, ori poate înspăimântat că dau de știre strigând în ajutor, o ia la fugă. Așa a fost. Așa a fost. Și crede acel Michel nemernic că o să-mi scape? Ticăloșul, Doamne, fiul meu, să închidă îndată poarta! Poarta! Voi trimite în toată țara slujitor călare, portretul seara de la răspântii. Pe tine, drag copil adevărat, de azi moștenitorul meu te fac. Da. E ducele, ce-o căuta la mine? Să-și părăsească așa de grab castelul, ca după atâta vreme de uitare să vină să mă viziteze? Iată-l! Bine ai venit, slăvite senior! Iubite Gloucester! Bun găsit! Ia spune-mi adevărat ce aud că ai fi pățit? Și eu și Regan ne-am înfiorat. Ce-am auzit de-o fi adevărat? O ispășire cât de grea e ușoară. Să te omoare Edgar, finul nostru pe care tatăl meu l-a răsfățat. Oh, Doamne, ce rușine, ce rușine. Oh, să nu se fi înhăitat cu ticăloșii de cavaler ce se țin scai de tata. Nu știu, știu doar că-i groaznic, Doamne, groaznic. Da, Doamne, s-a înhăitat cu ceata lor. Atunci nu e de mirare că mintea i-a usucit-o. Chiar acum am fost vestită printr-un curier al soremii de tot ce se petrece. Poftească dumnealor să stea la mine, că poarta-i ferecată. Foarte bine. Edmund, am auzit că ești un fiu ce ține la părinte. O, vai, desigur. L-a prins asupra faptei și a primit această rană în luptă cu Michelul. Ați spus să-l urmărească? Da, milord. Dacă îl vom prinde, îl învățăm noi minte. Ai de la mine, Gloucester, orice sprijin. Iar tu, Edmund, să știi că fapta ta de cinste și credință te înalță în ochii noștri și te luăm la curte. Al nostru ești. Vă voi sluji pe viață. Vă mulțumesc, milord. Dar nu știi, Gloucester... De ce am venit la tine așa deodată? Da. Vrem să ne ajuți cu un sfat, să chibzuim. Îmi scrie tata și iubita-mi soră de o ceartă între dânsii. Da. Tare aș vrea de aici să le răspund și nu de acasă. Ștafetele sunt gata, doar așteaptă cuvântul nostru. Doamne, bucuros dacă îi putea să fiu de vreun folos.
crezător în vorba iubitoare a celeilalte fiice, Rigalir spre casa ei plecata cu ardoare. Dar ziduri mohorâte și pustii a fost răspunsul fiicei mijlocii și straja care îi spune: nu să tăsă! Necunoscut un straie preschimbate, viteazul Kent a fost trimis atunci la Gloucester cu scrisoare și porunci. Acolo-l puse Regan în butuci să ispășească mândra lui credință. Așa-l găsi spre seară Rigalir. Cinstiți? Te ții de pozne? Nu, nu-i pozna mea, ia tu celui răsplată. Te-ai pus la jambiere de lemn, nene? Cum este cu putință? Dar e o crimă. Prin tine ei pe mine mă înjosesc. Nu pot, nu vreau, nu trebuie să înțeleg. Îmi crapă capul, tâmplele-mi ard, coboară de sub frunte nebunie. Mai iartă-mă o clipă. Unde-i Regan? Iată-o și pe ea și pe Cornwall. Mărire ție, Lir! Ce bine-mi pare! Ah, Regan! Ai o vitregă de soră ce-n inimă mi-a înfipt un colț de scorpie. Abia mai pot vorbi. De necrezut cât e de înveninată, dragă Regan! Ei, lasă, sire! Tare-mi vine a crede că sora mea își cunoaște datoria mai bine decât alții. Cum așa? Mă tem că nu o prețuiești destul. Ascultă, tată, și spune-i că ai greșit. Am greșit? Să-i cer tot eu iertare. Sunt genunchi de pildă și să-i spun: fetița tati, îmi iartă ani mulți și neputința, privește, îți cer iertare în genunchi și-ți cerșesc un adăpost și o pâine. Ajunge cu prostire, termină și întoarce-te la sora mea. Nu, Regan! M-a săgetat cu ochii plini de ură și m-a mușcat de inimă năpârca. Să prăbușească cerul răspunare pe capul blestemat și în osul tânăr mocirile de miasme să se sfânte. Vai, sire, vai! La fel o să-mi urez și mie când s-o năzări vreodată. Nu, Regan, nu te teme. Niciodată. Tu pricină să-mi cauți n-ai putea, nici să-mi arunci ca ea cuvinte grele, alaiul să-mi-l tai, ba și tainul, ca apoi ușa să-mi trântești în nas lăsându-mă pe uliță. Tu nu poți, tu ai copilă simțul datoriei, tu, Regan, știi ce e recunoștința și n-ai uitat de sigur că ți-am dat ca zestre jumătate din recat. Da, dar să venim la fapte, sire.
Ei bine, aș vrea să știu de ce mi-ați pus trimisul în butuci. Pe solul meu! Tu, Regan, nici habar n-aveai, desigur. Semnal la porți, ce-o fi? E Goneril! Mi-a scris chiar azi că va veni aici. Pe cine văd? Oh, ceruri prea curate! Acutezat! Acuma? Goneril! Obrazul tot nu-ți crapă de rușine în fața bărbii mele de părinte? Ah, Regan, o iei de mână? De ce nu? Am supărat pe cineva vreodată? Să creadă altfel doar nesăbuiții. Oh, nu te sparge suflet. Ai răbdare. Dar cine în butuci mi-a pus trimisul? Chiar eu. Cum? Și nu mă tem să spun că-s gata să-l pedepsesc și mai sever. Ce spui? Hai, tată, cruță-ți sănătatea. Oh. Uite, eu zic să stai la Goneril o lună, din oameni reducându-ți jumătate. Cum? Pe urmă vii la mine. Deocamdată, de acasă fiind lipsă, n-am nimica din rostul unei bune găzduiri. La ea să mai mă întorc? Cu jumătate din oameni alungați? Nu, niciodată. La ea să mai mă întorc? Adică slugă la majordomul ei, acel netrebnic? Fă cum poftești. Atât te rog eu, fată, să nu mă scoți din minți. Rămâi cu bine, copila mea. Eu n-am să te mai turbur și nici n-o să ne mai vedem vreodată, deși ești trup din trupul meu. Ce vrei? Rușinea vine când vrea ea. Nu cer să te trăznească cel de sus. Aștept. Îți dau răgaz să mi te îndrepți. Rămân să stau cu toți curtenii mei la Regan. Eu nu vă pot primi. Ce? Vezi, nu știam că vrei să vii și nu sunt pregătită pentru o primire așa cum se cuvine. Bacă-te, la mine nu se poate. E tot ce-mi spui? E ultimul cuvânt? Mă tem că da. De ce nu ți-ar ajunge, adică din suită, jumătate? De ce nu te-ai slujit de aceiași oameni ce mă slujesc pe mine? De ce nu? De ce n-ar fi, mă rog, pe sfert suita? Eu v-am dat tot. Hei, da, era și timpul. V-am dat în seamă totul și pe mine. Și mi-am păstrat un singur drept, să am 100, doar 100 de curteni. Am zis și o repet, nimic mai mult. Pe lumea asta sunt oameni răi ce par alăturea de alții serafimi. Dă-mi, cerule, răbdare cât de multă să pot să îndur. Mă vezi un biet bătrân, lovit de adânci necazuri și de vârstă, de două ori lovit. De ești chiar tu acela ce împotriva unui tată unit ai două inimi de copilă?
Nu-ți bate joc de mine îngăduind să pot răbda. Dă-mi nobila mânie de a lovi, nu arme de muiere, nu lacrime să murdărească obrajii. N-am să plâng. Nu! Mă voi răzbuna pe voi, năpârși, așa că-mi trec pământul, pământul de sub voi să se răscoale! Credeați că plâng? Nu voi plânge, deși amar ar trebui să plâng. Da, inima în mii și mii de cioburi mi-aș sparge-o mai curând decât să plâng. Nebun ce sunt! Nebune! Haide, pleacă! Încearcă bietul rănile din suflet să oblojească cu un cuvânt de duh. Curteanule, te știu și te cunosc. Deci mă încumet să-ți dau pe față o știre de mare însemnătate. S-a iscat, deși dușmanii mi se dau pe față, sânzanii între cei doi duci, de Cornwall și Albany. Așa, le-au spus-o slujitorii, ce oameni credincioși ai Rigăi Franței. Din Franța, care abia așteaptă clipa, sosit au oști ce taină au debarcat în porturile noastre mai de seamă și vor porni cu steagul ridicat. Și acum, ascultă, crede-mă și du-te de grabă până în port la Dover, unde pe cineva găsi vei să te asculte din inimă și se va bucura să afle știri de aici. Tot adevărul, cum regele în picioare e călcat. Te-o vezi pe dânsa, pe Cordelia, arată-i și acest inel. Atunci afla vei cine sunt. Te du de grabă. Furtuna asta blestemată! Plec! Pe rege să-mi-l caut! Asta-i tot? Nimic mai mult de spus. Dar multe încă sunt poate de făcut. La drum acum. S-o luăm pe altă cale fiecare. Și care va găsi în timp pe rege să dea de știre celuilalt. La drum!
marci. Să renunțați cu oaie peste praguri, urcați până în clopotnice, deasupra, sculgându-le cocoșii cei de tablă. Voi, focuri de cucioasă iuți ca gândul, voi, orăcarei crestetului care stejarii de râs, hai, vârjoliți-mi aceste tâmple albe! Iar tu, fulgere cu tunetul atotului, sfărâm odată sferele planetei, tiparile naturii să le spulberi și în vânt să piară tot ce e sămânță de nerecunoștință domenire. Eu zic că e mai bună nițica gheazmă într-o casă omenească decât apa de ploaie când n-ai acoperiș. Cere fetelor adăpost că pe o vreme ca asta se prăpădesc și înțelepții și nebunii. Ridici-mă voi în forțe ale naturii, căci vouă nu v-am spus copiii mei și nu v-am dat de zestră întreagă țară. Din mine faceți ce poftiți, sunt gata, sunt un nimic, un lucru de ocară. Ce rușine, Doamne! Ce rușine! Ascultă, unciule, pe o furtună ca asta, un om care poate să-și reazime capul de un scaun la adăpost, ăla e un om cu scaun la cap. Voi fi o pildă de răbdare. Tac. N-am să mai spun niciun cuvânt. E cineva acolo? Cum de nu? Este un sceptru șoptitie, un înțelept și un nebun. Vai, vai, sire! Cum pe-o noapte ca aceasta să rătăciți, când șale nopții fiare se scribulesc și fug în vizuine? Trosnește și se năruie văzduhul. Un singur om nu-i poate sta împotrivă. Puternicii ce fac atât alarma supra-ne, să scoate la lumină măcar acum pe răufăcătorii. Voi, crime tot prin taini sfăptuite, ieșiți de sub lăcate, spargeți taina! Acum vine marea judecată! Aici se frânge o inimă curată. Cu capul gol pe vremea asta rea, îmi preajmi eu colibă. Hai de grabă să cerem adăpost, poate ne-o da. Intrați îndată, sire. Tirania furtunii se va prăbuși curând. Furtuna dinăuntru amuțește, furtuna cea de afară, și aud doar inima-n piept
cum mi se zbate. Dar nu, să nu mai plâng. Voi pedepsi. Unde-i nebunul? Pomul bun. Aici. Băiete, hai, intră tu întâi la adăpost. De urmă mă voi odihni și eu. Această noapte Regan, Goneril, bătrânul vostru tată s-a sfârșit. Să nu mă mai gândesc că nebunesc. Ce-or face atâția oropsiți ai soartei? Voi cei îndrențe, unde vă pitiți pe vremea asta ticăloasă vieții? Și cum veți fi luptând cu capul gol, flămânzi și dezbrăcați și osteniți, să țineți piept urgiilor furtunii? Nici când nu m-am gândit la voi înainte. Ai, isprăvește-ți azi huzurul rege, să fii ca toată lumea îndurerată și vei afla ce n-ai știut vreodată. Să știi, a ține cumpăna mai dreaptă. Acolo, în pustiita desnădejde, fugind de lume printre buruieni, și-avea sălașul omul surghiunit. Culitul Edgar locuia în colibă, de nobilui vestmânt despodobit. Și-n strai de ins cu mințile pierdute, zicându-și Tom nebunul viețuia, dând grai singurătății celei mute. Cineva în colibă. Hei, care ești acolo ascuns în paie? Arată-te! Aici sunt oameni buni.
Fugiți! Fugiți! Aceci, că Tartorul cel mare se apropie! Sărmane, Tom! Sărmane, Tom! Auleu, unchiule, ce arătare! Zice că-l cheamă sărmanul Tom! Suflă vântul printre flori. Du-te și te încălzește-n ea ta cu înghețat. Unde ai ajuns în halul ăsta, sărmane? Ți-ai împărțit și tu avutul celor două fete? Faceți-vă mile și pomană de sărmanul Tom, pe care îl chinuiesc duhurile necurate. Tom, e fric. Dode. Binecuvântate fie cele cinci simțuri. Ajutați-mă să pun mâna pe duhul rău. Dode! Să știi, nebunule, că tot copiii l-au adus în halul ăsta. Pelicoc ședea pe dealul pelicocului. Hello! Noaptea asta ori nebunim cu toții, ori ajungem toți măscărici. Ce-ai fost tu în viață, omule? Eu? Un cavaler trufaș la inimă și la minte. Îmi puneam mănușile la pălărie și câte cuvinte, atâtea jurăminte pe care le călcam de cum le rosteam. Vinul tare mi-a plăcut. Eram din fire prefăcut, plecam ușor urechea la orice, gata să vărs sânge nevinovat, murdar ca un porc, viclean ca vulpea, ca lupul de lacăm, turbat ca un câine turbat, jefuitor ca un leu paraleu. Bate vântul printre flori și face... Noaptea furisită, unchiule, era prea furisită ca să faci baie, zău așa. Acum un focșor pe câmp ar fi întocmai ca o inimă de crai bătrân, o scânteie și restul trupului gheață. Uite, chiar văd că vine un focșor năzdrăvan. Un om cu o torță. Cine? Cine ești? Îl recunosc! E comtele de Gloucester! Ce v-a adus aici? Ce căutați voi aici? Cum vă cheamă? Cum ne cheamă? Eu... Cine suntem? Eu... Eu... Sărmanul Tom, nebunul. Îl de mănâncă broaștele notătoare și șopârlele la soare. Și dus cu biciul din județ în județ și pus în butuci și la închisoare. Că a avut odată 3 sumane în spate, 6 cămeși pe el, un cal sub el și o sabie în mână. Dar șoarecii și alte dobitoace m-au jefuit de 7 ani încoace. Păzea, prietene, taci!
păl cu coarne. Pe cine văd? Sire, ești aici. Ce prăbușire. Vai, sărmanul trup, în ce tovărășie se odihnește. Sărmanul Tom tremură de frică. Măria ta, te adăpostesc la mine, trecând peste porunca lor haină. Ei mi-au cerut să trag la port zăvorul și noapte fără milă să te alung. Bine că te-am găsit. Te duc îndată într-o căsuță caldă și curată. Primește, sire drag, și mergi cu dânsul. Mai roagă-l, Gloster. Parcă aiurează. Să-l luăm de aici. Eu vreau să stau, să fac filozofie. Cum să nu-și piardă mințele sărmanul? Chiar eu mă simt aproape scos din minți. Să mergem, sire, rogu-te să mergem. Eu nu plec fără Tom. Să vină și el. Veniți odată, haidem, în tăcere. În turnul negru, cavalerul Pierre. Ceea ce mi-ai spus e adevărat și aceste scrisori o arată limpede. Dragă Edmund, te fac conte de Gloucester în locul nemernicului de bătrân care uneltește pentru fostul rege. Vă mulțumesc, milord. Deci l-a depostit și l-a trimis pe ascuns la Dover, unde au debarcat francezii cu bastard aceea de Cordelia. Da, milord. Înainte de a părăsi această casă vreau să mă răspund curând. Și arată scrisoarea asta. Da. Armata franceză a debarcat ca să reîntroneze pe Lille. Și voi, ceilalți, căutați-l pe Gloucester, fărătorul. Oprindeți porțile! Căutați-l pe conte! Fie spânzurat pe loc! Să-i se scoată ochii! Lăsați pe mine! Edmund! Da, milord! Tu vei însoți-o pe cumnată mea. Răzbunarea pregătită tatălui tău nu-i pentru ochii unui fiu. Duceți-vă la ducele Olbone și spuneți-i să grăbească recrutările. Noi vom face la fel. Ștafetele să schimbe repede veștile între noi. Eu am plecat. Cu bine, dragă Regan. Și bun rămas, milord. Cu bine, Edmund. Aha! Îl ați găsit pe trădător. Aduceți-l legat în fața mea. Mai tare! Strângeți bine, ah, mișelul! Ce înseamnă
Nu înțeleg purtarea asta. Sunt gazda voastră, nu vă e rușine? Vulpoi, bătrân! Unde ascuns pe rege? Vorbește! Știm noi totul! E la Dover. Da, și cine l-a trimis? De ce acolo? E acolo ca să scape, scumpă doamnă, de chiara ta, ce vrea să-i smulgă ochii sub fruntea lui regală. Adunate se frământau talazurile mării, urcând revolta aprigă la stele. Aș vrea să văd cum vine răzbunarea. Destul! De acum nu mai apuci să o vezi decât pe-a mea. Privește! Orbi! Altețe, te-am slujit de când mă știu. Te-ți dau acum un sfat. Ferește-ți mâna! Ce spune acest obraznic? Spune că te-ar învăța el minte, ucigașo! Așa vorbești, miserule! Na, ține! Ia seama! Tu! Regana, sunt rănit! O spadă! Să străpun pe acest argat! O lovitură mișelească! Mor! Ți-a mai rămas un ochi, milord! Privește! Ba n-o să mai privească niciodată! Mai vezi și acum, dacă mai poți! Așa! Bezna! Fără nimeni! Unde, Edmund? Aprinde-te, lumina iubirii! Copilul meu iubit și mă răzbună! Degeaba îl chem acum pe Edmund! Câine! Pe cel pe care ura l-a făcut pe față mișelia să-ți o dea! Și-i mult prea drept ca să se înduioșeze! Ce? Edmund? M-a înșelat! Edgar, m-am temut! O, cerule, de Edgar fie-ți milă și iartă-mă pe mine, păcătos! Hai, slujitor, cu el pe poartă afară, să-și căte singur drumul până la Dover! Cum te mai simți, milord? Ești foarte palid. Sunt, Regan, greu rănit. Ce? Să nu mă lași. Gonește-l pe tâlharul la orb. Da. Să-l zvârle pe Maidan. Dă-mi brațul, Regan. Da, am început să sângerez. Da. Să mergem. Aș vrea să se curețe nemernicul ăsta. Nici netrebnica de nevastă sa n-o să moară bine. Asta nu-i femeie, e năpârcă veninoasă. Eu zic că pe bătrân să-l dăm în seama lui Tom nebunul. Știi, pribeagul cela, să-l ducă unde-o știi. Pare un om bun. Mergi tu, că eu mă duc să caut feșe și o leacă de albuș să-l oblojesc. Iar până la Dover, cerul să-l ajute. Pare că drumul plin de farmec s-a sfârșit. Ba dimpotrivă, Edmund, dragul meu. Adică, milord Gloucester, bun venit la mine acasă. Numai că mă mir de ce distinsul duce de Albany nu ne-a ieșit înainte. Să-l întreb pe Oswald, majordomul care vine. Oswald, unde-i stăpânul tău? Milady, e în castel.
dar nu-l mai recunosc. I-am spus că oastea Franții năvălește, iar el s-a bucurat, spunând: ei, și de Gloucester trădătorul, când i-am spus, și de credința fiului său Edmund, el mi-a răspuns că sunt un dobitoc, zicând că văd de-andoasele adevărul. Îi place tot ce nouă nu ne place. Atunci, Edmund, mai bine să nu vii. Albany e un laș, un fricos. Insulta ce pe alții revoltă pe el, îl lasă rece. Dragul meu, de-acu înainte nu-ți mai poruncește ducesa suverană, ci o amantă. Prin Oswald te voi ține la curent. Hai, du-te și gândește-te la mine. Al vostru până la moarte. Cu bine, Gloucester. Milady, ducele, eu mă retrag. Deci nu ești să mă întâmpin, dragă duce. Atunci eu nu prețuiesc nimic. O, Goneril, ca praful de pe drum. Tot ce-ai făcut, ce faci, mă îngrozește. Când o femeie își răneagă, tatăl e în stare de ticăloșii mai mari. Ajunge, spui prost. Înțelepciunea și bunătatea nu plac răutății. Cei răi nu se iubesc decât pe ei. Tigroare ce sunteți, nu femei. Aveți un tată, că și ursul în pădure ar sta să-i lingă urmele auguste. L-ați scos din minți. Dar cum de-a îngăduit Cornwell, un nobil care de la rege o viață n-a primit decât favoruri, de nu coboară cerul răzbunare să dai spașă dreaptă mârșăviei, cu noi s-ai sprăvit. Venita vremea ca monștri între noi să ne înghițim. Papă lapte, om de paie, cârpă, obraz făcut să fie pălmuit. Mai bine mi-ai vorbit de vitejie. Ne fâlfâi asupra nestindarde și coiful Franței tronul ne amenință, iar tu, un prost onest, te văicărești, vai, cum e cu putință. Iavole! Mai bine te-ai preface răutatul, cercând să înșel natura prea curată, de-ar fi să fac ce mă îndeamnă firea și carnea de pe os ți-aș fâșia-o. Noroc că în lumea asta ești femeie. Așa, bărbat viteaz, mai zic și eu. Sal, Maria ta! Ce vești ne aduci? Duțele de Cornwall e mort. Azi noapte lucise unul dintre slujitori când îi scotea lui Gloucester ochii. Gloucester ochii? Da, un slujitor înfiorat de această faptă cruntă, cu arma în mână s-a împotrivit. Când duțele s-a aruncat asupra-i, a fost rănit de moarte. Slujitorul pe loc a fost trăpun și el de doamnă. Cornwall ucis. Mai sunt judecători în stare să plătească cum se cade ticăloșiile din lumea asta. Auzi, să-i scoată ochii. Da, altețe. Milady, pentru dumneavoastră am scrisoarea asta și aștept răspunsul. E de la Lady Regan. Tocmai bine. Dar Edmund e cu dânsa. Și văduvă, dacă se încurcă lucrurile, alminteri e o veste dintre cele mai plăcute. Așteaptă. Voi citi și voi răspunde. Da, Edmund, fiul lui, n-a fost de față? Cunoaște mișelia. Cum să nu? Chiar el s-a însărcinat cu acuzarea, lăsând pe duce apoi să-l execute. O, Gloucester, n-aș voi să mor înainte ca pentru neclintita ta credință eu să-ți răzbun lumina ochilor. Să mergem și să-mi spui povestea toată. Thank you.
pe câmpul de la Dover, înspre mare, pășesc printre scaieți și mărăcini un orb bătrân ce vrea să-și curme viața și un tânăr zdrențăros care îl păzește. Căci soarta i-a adus din nou alături pe bunul Gloster și pe Tom nebunul, un tată și un fiu rătăcitor. Când voi ajunge în vârful stâncilor? Urcăm, urcăm mereu, cu multă trudă. Da, dar parcă am fi în câmp. Nu, pe înălțimi. S-aude marea. Auziți? N-aud. Vă spate simțurile obosite, lipsindu-vă vederea. Da, așa-i. Aici, sir, e vârful. Nu, nu mișcați. Vai, sunt orb, nu pot vedea nimica. Și morții, n-am putut să-i fur sorocul. Vai, bietul meu părinte, cum îmi mint. El crede că e pe stânci. Dă-mi brațul. Hai, sus. Așa. Nu-i greu? Cum vă simțiți? Prea bine, vai, prea bine. Nu! Se apropie un om. Ce oră tare, împotopit cu flori. Nu, nu! Ei nu mă pot sili să bat monedă! Nu! Eu sunt regele! Regele persoană! Ce spectacol! Îți străpunge pieptul! Semețul ăla de colo ține arcul ca pe o sperietoare de ciorbi! Ei! Azvârle-mi o săgeată! Priviți, un șoarece, liniște, liniște. Cu bucățica asta de brânză uscată îi vinde hac. Iacă-te și mânușa mea de oțel. Am să încerc un uriaș. Hei! Aduceți halebardele negre! Bine zbori, păsărico. La țintă! La țintă! Ius! Cine sunteți? Ei, voi de acolo! Cine sunteți? Noi suntem. Dați-mi parola! Dulce Măghiran! Așa? Treceți! Eu mi-amintesc de timbru acestei voci. Nu-i regele? Ba da! Mă las, rege, mâna să-ți sărut. Mă lasă întâi s-o șterg. Miroase a moarte. Vai,
Ce ruină! Mă recunoști? Oare te uiți puțin chiorâș la mine? Citește lista asta. Haide, citește. Cu ce? Cu orbitele ochilor. Aici ai ajuns și tu. N-ai ochi în cap și nici argint în pungă. Ți-s ochii îngreunați și punga goală. Și totuși vezi ce se petrece în lume. Mai mult cu simțurile. Ce? Ești nebun? Un om poate vedea fără ochi cum merg treburile pe pământ. Privește cu urechile. Iată cum judecătorul ăla trâncănește pe socoteala sărmanului hoț. Ascultă, ascultă. Îți spun ceva la ureche. Schimbă-le locul și hocus pocus. Care-i judecătorul și care-i hoțul? Ai văzut un câine de fermă lătrând la un cerșetor? Da, sire, da, sire. Și sărmana creatură fugind de dulău? Da. Atunci ai putut contempla în alta imagine a autorității. Un câine în funcțiune este totdeauna al dracului. Hei, pasnic ticălos! Haide! Loviți-mă la cald! Mai tare! Mai, mai! Așa! Sărmanul! Ce amestec de judecat și de cuvinte fără șir. Tu, soarta de mi-o plângi, ia ochii mei. Acum te știu. Ești Gloster. Noi ne-am născut plângând pe lumea asta. Știi doar, când prima oară am respirat în soare, strigam, gemeam. Ascult acum de ce. Vai, vai, era lumină. Când ne-am născut, plângeam, fiindcă venisem pe această mare scenă de nebuni. Știam o viclenie. Să potcovești cu câlți un escadron. Voi încerca și de înșel pe gineri, atunci ucid, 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 ucid! Thank you.
căi cotite în vreme de furtună, călăuzit de credinciosul Kent, așa ajunse Rigalir la Dover, în tabăra Cordeliei cea bună. Îl părăsise mintea de durere și mai ales la gândul că a lipsit-o pe ea, pe cea mai dragă de avere, și că prin țări străine a izgonit-o. În tabăra de oaste franțuzească, plângând, l-a întâmpinat cu drag Mezină, zorind pe doctori să-i lecuiască. Mă bucur că e aici cu mine, dar plâng când văd cât se frământă bietul. Oh, cum umbla vorbind așa în neștire, pe frunte cu cununa de urzici și boz și burien, prin câmp cântând, sau furios pe lume blestemând. Trăi voi ca să-ți mulțumesc destul, iubite Kent. Recunoștința mea nu va putea în veci să răsplătească credința ta și fapta omenească. Eu adevărul doar l-am apărat. Acum schimbă-ți portul. Straile astea, ești contele de Kent. Vă cer iertare, nu-i încă vremea să-mi dezvălui taina. Voi spune când va fi. Precum dorești. Doctore, e mai bine? Doarme încă. Oh, cerule, acoperă genunchea săpată în ființa asta urgisită și pune coarde noi în locul celor pleznite în biata-i inimă de tată. Dar doarme cam de mult. Să-l deșteptăm. Fă, doctore, așa cum crezi mai bine. Milady, fiți aici când îl trezim, căci poate va fi greu să-l domolim. Aici sunt. Mai aproape. Acum muzica. Tată scump, zeița întremării, balsam de viață picurem pe buze, ca biet sărutul meu să lecuiască atâtea răni pe care două fete ți le-au pricinuit. Prințesă bună! Acum... vorbiți, doamnă. Cum îi merge regescului meu tată și stăpân? De ce mă deșteptați acum din morți? Sunt eu, Cordelia. Nu mă recunoști? O zână, da, tu nu ești vie. Știu. Oh, departe e de noi, departe încă. Să-i dăm puțin răgaz, să-și vie în fire. Dar unde am fost? Acum unde sunt? E nemaipomenit.
Poftim de jură că mâinile astea două sale mele spuneți-mi unde sunt. Te uită, sire, la mine și mă binecuvântează. Nu încenuchea. Te rog să nu râzi. Să nu-ți râzi de un biet moșneag ca mine. Ca mâine împlinesc un veac și poate că nici nu-i fi prea zdravă-n pe la minte. De tine parcă îmi aduc aminte. De el de asemenea. Da, dar știu și eu. Eu nu știu nici măcar unde mă aflu. Vă rog, deci, să nu râdeți dacă spun că parcă ar fi Cordelia. Chiar eu sunt. Și cum, adică? Plângi? Nu, nu mai plânge. O travă dacă vrei să-mi dai. Hai, dă-mi-o, că-ți merit, vai. Dar celelalte două cu mine ce-au avut? Tu ai dreptate, dreptate, da, să mă urăști de moarte. Nu, tată, niciodată. Sunt în Franța? Nu, în regatul vostru, majestate. Să nu mă amăgiți. Fiți calmă, doamnă. Tot greul a trecut. Dar ce nu-i trece e cât de mult a îndurat sărmanul. Să-l ducem și apoi să-l lăsăm în pace, să-și vie bine în fire. Tată drag, să mergem? Vrei? Ușor, vă rog, ușor, că sunt și eu acolo, un moșneag. Cu bine, rege Lir, și sănătate. Să fie adevărat că ducele de Cornul a fost ucis, cum zice lumea? Este adevărat. Și cine a luat comanda? Se pare că fiul vitriga lui Gloucester. Se spune că Edgar, cel izgonit în Germania. Nu se știe. Să luăm aminte. Oștile engleze trebuie să sosească dintr-o clipă într-alta. Grozavă răfuială o să fie. Rămâi cu bine, domnul meu. Te las. De felul cum ieșim din bătălie vom ști de rău, ori bine va să fie. Britannia! Grazie, Britannia!
să aștepte petrecania hotărâtă. Am fost înfrânți și ne așteptăm o sânda. Dreptatea a mai fost nedreptățită. Pe tine, rege Lir, mai mult te plâng, căci eu cu soarta-mi sunt obișnuită. Dar nu-mi văd nicăieri surorile. N-ai vrea... Nu vreau nimic, iubită fată. Mai bine amândoi la închisoare, ca două păsărele în colivie. Ne vom juca cu fluturi în soare, în cântece și vorbă și povești. Din vremea de demult ne-om trece vremea și-om ține sfat cu oameni din popor, căci ei sunt cei ce iscodesc și cerul. Din temniță, ca luna contemplavăm cum crește și coboară fluxul lumii. Îi luați de aici și-n temniță să-i bage. Poftească cineva să ne despartă. Nu mai plânge. Foamea să-i răpună și ciuma până la măduvă să-i roadă pe cei ce ne vor face să mai plânge. Tu ia hârtia asta, capitane, și du-i la închisoare. Cu un grad te-am și înaintat. Mai fă și restul și ai în fața ta numai urcușul. Tu știi că omul merge după vreme. Soldatul n-are inimă, ci spadă. Porunca e poruncă. Am înțeles. Voi face om din tine. Vezi, lucrează de grabă cum stă scris și fă-o bine. La de-astea mă pricep eu. Las pe mine. Frumoaselor ducese, un venit. Și ducele de Oldboy. Victoria trebuie sărbătorită. Să ciocnim. Darigan, dragă soră, bea-o travă. Azi, domnule, te-ai arătat viteaz. Și soarta a fost de partea dumitale. Pe câmpul de bătaie ai făcut pe-ai noștri dușmani prizonier. Doresc să mi-i predai ca să-i tratez eu însumi cum socotesc că merită să o fac. Sir, m-am gândit mai bine să-l trimit la temniță, sub paza cea mai bună pe biet bătrânul Lir, căci anii grei și titlul lui de rege ar putea să atragă iar gloata lângă el. Asemenea am făcut și cu Cordelia. Și mâine sau când vrei, vor fi aduși să fie judecați cum se cuvine. Câte nu avem acum pe cap, atâtea pierderi, morți, răniți, încât spre judecata celor doi se cere, frate dragă, timp. Poftim? Dă-mi voie. Nu-mi ești frate, pe cât știu, ci numai un supus. Ba chiar ca frate se cade să-l cinstim. Fii bun și cere întâi părerea mea. A comandat armata înlocuindu-mă pe mine, cu titlul și cu drepturile mele. Și aceasta, mi se pare, îi dă dreptul la titlul ce se apropie de frate. Mă iartă, Rigă, nu te prinde așa.
Izbânda lui îi dă mai multe drepturi decât îi cere intervenția ta. Cu titlurile mele învestit de orice senior e mai presus. Aceasta dacă ți este și bărbat. Tot profețind ai nimerit-o bine. Cum? Nemernica. A ta e, generale, oastea întreagă, cu prizonier cu tot, cu țara întreagă. Fă tot ce vrei, cu toate și cu mine. Iar lumea fie martoră că de astăzi stăpânul ești și duce. O clipă, doamnă, o clipă. Pentru crimă de trădare ești, Edmund, deocamdată arestat. Să vină garda! Să vină garda! Ai dreptul să te aper. Mi-e rău. Tot mai rău. Fiindcă ai băut o travă din aur. Adio, Regan. Edmund e al meu. Duce-te un cort la mine. Nu știu ce are. Herald! Să sune goarna în patru zări. Și apoi citește tare. Trompete! Neam bun cu arma în mână vrea să mențină împotriva lui Edmund, așa zis conte de Gloucester, învinuirea de trădător, să vii aici de față la chemarea trompetei. Edmund e gata să se apere. Hai, sună! Eu sunt gata. Întreabă-l cine e și pentru ce a dat răspuns trompetei. Cine ești? Și ce dorești? Și care ți este rangul și numele? Pe toate le-am pierdut. Un vierme mi le-a rost din rădăcină. Sunt fostul Tom Nebunul. Sunt oricine, dar sunt ceva mai nobil ca acela pe care vin aici să-l înfrunt. Și cine e acela? Trădătorul! Cu titlul lui de conte usurpat. Și ce vrei de la mine? Trage sabia! Să-ți dea dreptate sabia din mână. Această spadă e gata și te așteaptă. Pe jurământul meu de cavaler, pe nobilul blazon și pe onoare declar că în ciuda tinereții tale și a soartei ce te-a sprijinit în luptă, că ești un trădător și un mișel. Ha? Sper jur față de tată și de frate și față de acest prinț pe care îl minți. Oh! Poftim de spune nu, căci brațul ăsta cu sabia pe care o ține în mână e gata să-ți desfacă beregata, să dovedească lumii cine ești! Firesc ar fi să te întreb de nume, dar cum în glas ai semne de noblețe, eu provocarea n-am să-ți o resping. Înneacă-te în oprobru și minciună, iar dacă toate acestea nu te ating, cu fierul le voi împlânta în tine, ca tot cu tine purul să se îngroape. Să sune goarna! Cum mi te-au amăgit!
să te răpună. Deci, Goneril, n-ai mai putut răbda să-ți vezi răpus ibovnicul. Citește scrisoarea asta. Spune-mi, tu i-ai scris-o prin Oswald, care a fost ucis. Răspunde! De ce n-aș scriu, adică? Fac ce-mi place. Ce vreau în țara asta? Ce-mi poți face? Oh, scorpie! Știi? Cunoști atunci scrisoarea? Nu m-a întrebat ce știu! Înnebunit! Prindeți-o! Unde fuge? Vrea să moară? Priviți, alteță, Edmund moare. Sunt vinovat de tot ce mă acuzați, cu mine și cu toate s-a sfârșit. Da, cine ești tu care m-ai răpus? Te iert dacă ești nobil. Să te iert și eu atunci, Edmund. Sânge am mai nobil decât cel ce-ai fost odată. Sunt Edgar. Edgar! Și sunt frate după tată. Oh. Săriți! Săriți! Ce? Săriți! Dar spune odată! Și cu pumnalul ăsta? E plin de sânge! L-am tras din pieptul ei. Acum e moartă. E moartă? Cine? Spune, omule! Milord! Soția voastră, Goneril. Oh. Iar Lady Regan, mare otrăvită de sora ei. Ea a mărturisit. Eram cu amândouă logodit. Acum, toți trei ne-am logodit cu moartea. Mă nebuș! Iute, vreau să spun ceva. De-ndată, trimiteți de-ndată la castel, că am dat porunca acolo să o moare. Pe Lir și pe Cordelia! Să plece îndată cineva! Un semn să-l recunosc ofițerul! Sabia mea! Arată-o capitanului! Grăbește, Edgar! Nevasta ta și eu am poruncit să o spânzure acolo pe Cordelia! Să aibă cerul în pază! Ridicați-l pe acest Michel să moară în altă parte. Priviți! Oh, vin! Pe cine aduc pe brațe? Cordelia, sir. Cu Riga, Lir și Kent. Urlați! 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 Sunteți de piatră! De ce n-am glasul vostru? Ochii voștri să fac de groază bolta să plesnească! Oh, fata mea s-a dus de-a pururi. Mă tem că este moartă. O oglindă, pe ea de face abur răsuflarea, înseamnă fata tati că trăiește. Mai bine ar fi acum sfârșitul lumii. Te groază, Mânfior. Ce prăbușire! Tată! Mai pâlpâie! Trăiește! S-a răsplătit de tot ce am înturat! Tată! Da! Aaaaaah!
Stăpâne drag, te rog, înlături. E al vostru prieten, sire, bunul Kent. Blestem asupra celui ucigaș. Credeam s-o pot scăpa și am pierdut-o. Cordelia, mai stai puțin. Cordelia! Spuneai ceva. Avea un glas atât de firav, de bun, de dulce. Dar l-am răpus pe loc pe ofițerul ce-a sugrumat-o. Da, milor, e mort. Îl făceam pe vremuri roată în jur cu spada, dar azi sunt o ruină și mă nărui de atâtea lovituri. Tu cine ești? Vederea mi-a slăbit de la o vreme. De-au fost pe lumea asta două ființe de soartă răsfățate și lovite, acelea se privesc acum în față. Da, da. Acum știu. Nu ești tu, Kent. Chiar eu sunt, Doamne, cel ce te-a urmat mereu din suferință în suferință. Bine ai venit. Nimic nu e cu bine. Zăbranicul cel negru-i pretutinde, căci cele două oficiale tale în culmea deznădejde-și luară zilele. Da, bine, cred. Din nou îi piere gândul. Zadarnic i-am mai spune cine suntem. Zadarnic. Iar se chinuie sărmanul. S-a dus fetița tati. De ce un câine, un cal, un șobolan să viețuiască în pace și tu nu? S-a dus. Mare. Oh, aș vrea să pot muri cu el odată. Deschide ochii. Sire. Să-l lăsăm să părăsească în pace lumea asta. Oh, sire, s-a stins. S-a stins. S-a stins.
Urcându-se pe tronul Engliterii, cu aceste vorbe Albany cel drept își începu cinstita lui domnie. Iubite Kent și Gloucester, alături de mine veți domni în țara asta mult prea încercată. Încumpănă cu atât de grele vremuri, voi spune acum ce simt, nu ce se spune. Bătrânii au suferit cât mă cutremur. Cei tineri n-au să afle asta în lume. Ați ascultat Regele Lear de William Shakespeare. Adaptare radiofonică de Mihnea Gheorghiu. Distribuția a fost următoarea: Lear, regele Britaniei, George Calboreanu, artist al poporului; Contele de Kent, Nicu Dimitriu, artist emerit; regele Franței, Mihai Heroveanu; ducele Burgundiei, Constantin Brezeanu; ducele de Cornwall, Aurel Rogalski; ducele de Albany, Alexandru Critico, artist emerit; ducele de Gloucester, Toma Dimitriu, artist emerit; Edgar, fiul lui Gloucester, Constantin Codrescu; Edmund, fiul bastard al lui Gloucester, Nicolae Brancomir, artist emerit; Bufonul, Ionescu John; fiicele lui Lear, Goneril, Tanții Cocea, artistă emerită; Regan, Dina Cocea; Cordelia, Clodi Bertola.